Bun găsit, prieteni! Zilele trecute, România a fost îngrozită de niște fotografii care par să prezinte celebra ambulanță neagră din legendele urbane. Evident, întregul caz a fost o simplă neînțelegere, dar asta a oferit un prilej numai bun pentru a explora tenebrele unei povești care a speriat mai multe generații. Povestea originală s-a născut în anii comunismului, când securitatea lansa diverse zvonuri pentru a induce panică în cetățeni. Unul dintre acestea spunea că prin țară umblau niște mașini cu sectanți veniți de cine știe unde, care răpeau copiii pentru a le racolta sângele. Pe atunci, zvonurile se răspândeau mult mai greu, dar și când o făceau, deveneau adevăruri greu de negat. În școlile patriei, elevii vorbeau despre mașini negre pe care le vedeau în fiecare dimineață și remorci cu cadavre golite de sânge. Tot atunci, mai mulți bărbați care purtau barbă și părul lung au fost bătuți crunt pe stradă, fiind suspectați că făceau parte din secta respectivă. După Revoluție, poveștile comuniștilor au fost transformate în conformitate cu anii sufocați de capitalism. Noile mituri urbane vorbeau despre doctori diabolici care răpeau copiii pentru a le fura organele. Povestea cu ambulanța neagră, cunoscută și ca ambulanța morții sau ambulanța fantomă, a îngrozit la propriu atât copii cât și adulți. Detaliile variază în funcție de zonă, dar elementele principale sunt aceleași. La ceas de seară, străzile României sunt bântuite de ambulanțe negre conduse de șoferi nevăzuți care opresc pe alei întunecate, de unde vânează copii sănătoși, pe care îi răpesc mai apoi. Conform legendelor, mașinile sunt de obicei fără număr, cu toate că unele variante spun că acestea ar fi fost înmatriculate în alte țări. Pe tonul cel mai serios, numărate voci povestesc cum copiii sunt operați în mașinile fantomă, unde li se fură organe, iar mai apoi sunt returnați părinților care se trezesc cu ei la ușă. Variantele mai sumbre spun că în final victimele sunt chiar ucise. Cu toate că autoritățile au dat, în repetate rânduri, asigurări clare că asemenea situații nu există, mitul s-a răspândit în toată țara. În unele zone, localnicii aduc cazuri concrete. O asemenea poveste le are în centru pe două fete, care au fost luate din discoteca unui sat și duse în ambulanța neagră, unde au fost omorâte. Dar lucrurile nu s-au oprit acolo. Doctorii au luat cadavrele rămase și le-au băgat într-un sac, alături de o sumă de bani și un bilet pe care scria: "Mulțumim pentru organe, v-am lăsat banii pentru mormântare, condoleanțe." Aceleași povești s-au mutat și la oraș, unde victimele erau abandonate la periferie sau sub poduri. Cei care transmit mai departe legendele spun că le-au văzut la televizor, lucru care a trebuit să le facă mai credibile. Poliția, pe de altă parte, nu știe nimic de asemenea crime și pune totul pe seama fanteziei colective. Diferențele sunt în continuă schimbare. În cursul anilor, pe internet au circulat diverse mesaje care vorbeau de ambulanțe negre, uneori conduse de grupuri organizate de infractori, care umblau prin țară în căutarea copiilor și bătrânilor, pe care îi mutilau după bunul plac. Să vedem câteva din declarațiile unor săteni, prezentate într-un reportaj din 2007. Timp a oprit o mașină ca în stil de ambulanță, și odată a văzut că a deschis geamul, a lăsat geamul jos și a scos capul cineva, un negru ca un marocan, cu un cap mare așa, și îl privea pe băiat din cap până în picioare. Din sat a dispărut o femeie și în condiții ciudate, deci era o vreme încețoșată. Ce le-ați spus copilor? Să se ferească de ambulanțe, le-ați spus? Să nu circule cu mașini cu persoane necunoscute. Mergi pe stradă, oprește o mașină lângă tine și te ia și... Aceste povești sunt atât de intense pentru unii, încât ajung adevăruri incontestabile. În țară s-au înregistrat cazuri serioase, în care localnici au ajuns să arunce cu pietre sau cu diverse obiecte după ambulanțele venite la apel, convinși că echipajele lor aveau intenții ascunse. În alți ani, isteria a devenit atât de mare, încât unora le-a fost frică să mai iasă din case timp de câteva zile.
Recent, în 26 septembrie, internetul autohton a fost inundat de pozele unei ambulanțe negre care staționa lângă un parc de joacă. Panica s-a răspândit imediat în rândul celor care cred că anumiți indivizi răpesc copii pentru organe. La scurt timp după, poliția a desmințit total știrea, spunând că ambulanța în cauză aparține unui serviciu privat din București. Dar care e motivul pentru care o poveste de genul ajunge atât de puternică? Subiectele care includ persoane fără ajutor care sunt agresate au un impact emoțional puternic, iar în era internetului, un asemenea zvon nu doar că se răspândește foarte repede, dar este și îmbrățișat de diverse persoane prea comode ca să mai caute în alte surse. Specialiștii spun că aici intervin miturile urbane, care prind foarte repede atunci când conțin o doză de adevăr și un subiect negativ, de preferat despre un lucru de temut. Problemele apar atunci când urmările acestora îi afectează și pe alții. Povestea de astăzi, spre exemplu, a dus la rănirea unor oameni nevinovați care își făceau doar treaba. Pe lângă jumătățile de adevăr pe care se bazează o parte din folclorul urban, acesta explorează temerile specifice mediului. Anumite legende se dezvoltă profitând de frică, una dintre cele mai puternice stări. Un lucru e cert, veștile rele circulă mult mai repede, pentru că omul este construit să fie atent la pericol, indiferent de unde vine el. Nimeni nu poate nega farmecul pe care îl au legendele urbane, iar pentru unii, aceste povești prind viață odată cu lăsarea întunericului. Mulțumesc pentru vizionare!